să știți, câteodată tot ceea ce ai nevoie e asta. Liniștea, pacea care este în natură, chiar să așa ca un copil să te veselești și să nu-ți dai seama pentru ce ești bucuros, să nu găsești un răspuns logic la asta. Iar asta e adevărata fericire câteodată. Nu mereu trebuie să găsești un răspuns, nu mereu trebuie să fii fericit să ai mult, știi? Câteodată e cel mai important, e sufletul tău să-l îndeplinești, să te simți gata, să te simți în pace cu tine, să te simți gata pentru un nou început, să regăsești emoția cea care aveai când erai copil.